Salutare și bine, salutare și bine la un episod și sunt aici și astăzi vom juca altfel de Slendrina. Mai stați un pic să-l instalez. Nu vă recomand acel joc pentru că este foarte înfricoșător. Stai mai creepy și mai fricoșător, deci nu-l instalați. Pentru copii. Să nu-l instalați, este foarte creepy. Deci ăsta e cel adevărat și nu-l vreau. Și altfel, să știți că este super creepy jocul ăsta. Deci zic să nu jucați pentru că este foarte, foarte, foarte înfricoșător. Dar stați că nu e asta. Da. Nu știu, cam frică puțin să-l instalez. Nu, pe asta va rămâne tot acela pentru că nu pot să-l iau pe lângă, e foarte înfricoșător. Nu vă recomand acest joc, este super creepy. Dacă vreți în episoade mă joc alte jocuri de care doriți voi, orice joc creepy, vesel, orice joc doriți. Uite, am găsit. Ăsta e care l-are Swinget, așa. Ok, este super creepy, deci să nu-l instalați pe ăla, eu nu pot să-l instalez, mi-e foarte frică. Deci ăla cu banii, ăla real, Slendrina, jocul ăla. Să nu-l instalați, vreau eu frumos. Du-te, măi, dacă primești ceva. Au. Stai la cealaltă cameră că a venit mama și... Da, chiar ce are. Bine, l-am instalat jocul. Este înfricoșător după care îl dezinstalez pentru că nu vreau să visez ură la noapte și nu vreau să mă acopăr cu toată pătura pe mine, că e cald noaptea și vreau să fie easy. Este foarte creepy jocul. Nu vă recomand jocul ăsta, e super creepy. Asta va fi partea a doua, da, să nu mai jucăm acest joc niciodată, totuși e mult prea creepy. Capul meu. Crezi-mă pe cuvânt că mi-e frică. De ce? Cât de creepy, nu mai joc jocul de asta, gata. E ca dați-mi de spatele dacă nu simțiți mai. Ok, vreau să nu se ia de-mi frică. Trebuie să o las acolo decât noaptea. Speriat îngrozitor. Trebuie să completez pe fazele și dacă completez trebuie să merg la nivel. Intrăm urmările de frică. Dar să știți, nu vă recomand. Bine, atunci este foarte frică, dragi prieteni. Vă rog frumos să nu jucați. L-am jucat eu pentru... Băi, dar vă rog că nu jucați nici voi. Este foarte înfricoșător și să nu jucați.
omoară, adică 3, as 8, as. Ne uităm pe hartă, noi unui moment trebuie să mergem în bucătărie tot mai în față, după aia luăm așa. Păi cum mai luam destin vesel și nu vreau să îmi fie foarte frică. Vedeți că deja mi s-a făcut frică dacă observați de până în bucătărie. Piese în bază. O să am 5 piese. E frică grozav dacă vă spun. Dacă mai vreți episoade, jucări vesele, uitați-mă, chiar nu mai vreau jucări vesele. Cred că... Vezi că nu mai frică. Am dus degeaba, m-am dus acum. Așa îmi daceți răbde capul și fugiți, eu nu stau la... nu se zice nici. Nu vreau să-mi bucătărie. Mă mi-e frică, serios, de asta. Este foarte frică. Nu vreau jocul ăsta în viața mea. Trebuie să mă las ce se întâmplă. Frică. Ultima oară care mă joc jocul ăsta, pentru că serios, nu mai joc în viața mea jocul ăsta, pe bune acum, nu mai joc. Este foarte creepy. Că aici n-am venit. E că pun chestia asta. Băiuța.
Cositor. Gata, nu mai joc, mai lăsați-mă în pace, eu nu mai joc jocul ăsta. Hai să-i dăm un număr. Este foarte creepy jocul. Da. Cam acesta a fost cu acest video. Dați un mare like, subscribe și să-mi spuneți în comentarii ce jocuri să mai joc, dar vesele, nu mai creepy, că gata. Mai lăsați-mă în pace. Doamne, șosete putrezute. La revedere!